Salutare, YouTube! Bine v-am pregăsit la un nou episod pe LOL, alături de Fano. Salut, salut! Și astăzi o să jucăm LOL pe mid cu Yasuo. Tu joci? Joci jungle, nu? Da. Așa. Filmează Mai sunt 30 de secunde până când minionii încep bătălia. Stai dacă să închid asta. Bătălia lor. Așa, gata. Au jungle ăștia la unul, așa. Câștigăm? Câștigăm, eu așa zic. Trebuie. Vreau să fac și eu 4100 să-l iau pe cucu. Nicola, asta o fi fată? Ia și. Asta, care joacă cu meserii. Wow, nu știu. Am o dată că vreau să farmez, să fac, să fac penta. Să faci. Dar penta până acum? Da. Două cu mastery. Stai. Și unul cu Yasuo. Tu? N-am dat un coadă. Sau mai multe coadere. Dar penta n-am dat. Vezi la level. Mă cam bate, am scapat, nu știu. Cu cine ești? Cu Ahriani? Da, ai dă mult. Hai, Cobas, că ești mai șmecher ca eu. Mamă, ce treabă, mă? Haide, mă, Cobas, că ești mai șmecher ca eu. Ia uite ce băia stilat. Dă vârteiul sabii. Mamă, ce urât e. Cobas, că ești mai băiat. Ce băia șmecher. Să lupte la acolo pe mine. Joacă-mă acolo. Stai și tu acolo. Hai să sărim. Stai așa să iau și eu, să stau cu ăsta. Te grăbești. Nu, să faci și mie acum un kill, ceva. Nu strică și. Haide că vina. Stai că vina. Hai că am vârtejul acum, hai. Tu-s mort. Ia, vezi dacă poți un prim. Ia uite cum fugi, bă, futu-s mort. Ia să iau și niște farm aici, să frumos așa. Ai memorie la calculator? Da. Câți giga ai? Ce? De ce? La calculator? Na, de RAM am... Sunt curios. Da. De RAM am 2. Și n-am pic de la alții, nici puțin. Eu am 4. Așa, stai. Cumpărăm licori, hai să fac. M-ai luat la level, nebunule. Te-ai jucat mai mult ca mine. Joca obsedatul, ești nebun? Înainte nu mai știu cât. Eu jucam pe zi. Nu, eu jucam pe zi vreo 17 meciuri, așa, cam așa. Nu stop jucăm, nu... Bă, mă ia asta la level, bă. Ce să fac, bă, dacă... Hai că o bat pe asta, o bat, așa zic.
Ba, băga și pe-ul de că am în gură. Ce trebuie. Hai că ești mai șmecher pe ea. Păi să știi că o bat. N-are ce să fac. Cum? Nu. Ești șmecher că la Kindred ăsta fac lejer dragon, la level 6. Da? Da, singur. Așa că vă fi și eu level 6. Ușor îi faci noi. Eu așa zic, îi facem. Facem, că să mai șmecher. Alberto, a? Alberto, da, ești șmecher. Trebuie să le respecti, nu? Trebuie să vezi. Dar unde ești? Level 5, ai 4. Jungle lor cât are? 3. Eu bag pe asta. Ia uite bă, ia, suport kill. Bă, ușor are. Oh. Te-a speriat, nu? O leacă. Ia să știu cu Kong dacă joci pe tot, că e super bun. Da? Nu știu, frate. O să încerc, nu știu. N-ai ideea. Ia că stai acolo, încerc să vin și eu. Ia să, că dau acum ultima ta aia. Ia viu. O avea word aici? Fugi, tata, fugi, bă, fugi, lasă-o. Hai, te dăm. Dacă am puțin HP. Stai că te protejez. Să... Mamă, să... Fă aici Dacă ai farm. prins-o... Hai, fă-i farm aici, că te las. Mă duc până acasă. Hai cum o să mai ajut pe ăștia, vin cu tot team-ul. Dar stai să mai fac farmă ce trebuie. E puțin. Uite bă că sunt doi bă pe mid. Unde? O, deci eu șobolani cu ăsta. Stai să vină vârtejul ăla. O bătui pe aia, gata. Da? Cum dai cu nou bătui, mă, că i-am dat și... Doamne... O să vezi în video, să vezi cum a scăpat. Pui și tu o melodie ca al meu, să ne auzi în care tardați. Da. Da, uite bă, ia suportul kill-uri. Du-te mulți. Da, level 6. Acum... Mai faci farm, mai haușile, mai faci farm, mai faci sală. Aoleu, mai ia așa cu ăsta. Mamă, nu mai am cum să scap, să-mi fac doar. Nu pe unde ești? Nu mai am. M-au prins amândoi fătule. Stai că îmi iau acum cuțite. Așa. Ia să iau și eu niște ridă. Oricum îi batem de-i morți. Eu așa zic. Nu o să fac dragon. Nu o să fac dragonul. Stai că nici Ce fac singur? Nu mă, nu fac singur, că... Pe Dacă dacă vin îl fac. unii... Pe dacă vin unii și... Las... Uite... Stai mă, Hai... să ies că-l fac singur, stai. Nu, dacă tu zici?
Mamă, de ce nu mori? Hai că bine fost ajut. Nu veni, nu, doar fac singur. Stai acolo să nu vine aia după noi, că după te caut. Bine. Mamă. Bravo, bă! Fa. Gata, acum intru în acțiune, se distrug. Cum merge sala killer? Te ții de ea? Dracu, fuge, mă, Haina. Bă, ce dracu, mă? Ai grijă! M-a prins în turetă. Are aia, tureta aia, prost. Vin să-l ajut pe Timo. Pe Timo, cu... aia. Cine e? Cu Master. Urât. Da, unde morți pe Timo? Dev mid, please. Ia că vin eu să sperii pe asta. Mamă, cât a scăpat de voastră. Ai, n-aș pe mă. Asta. El de șapă, prost. Și acum ăsta e prea vrut. După nume mi-a dat seama. Bă. Tu l-a arătat ăla de tine. E, asta este. Ia stai că face valușa cu ea. Mamă, dar ce ai făcut? E cum îl prind. Dar stai. Mamă, ce urât. Dă-i, bă. Bravo, bă, ursule. Fugi. Nu te așa pe acolo. Fugi acasă. Bravo, bă. Vrei să-mi furi kill-ul? Ce vrei să faci? Nu. Ce dracu să furi? Mă, o să-l iau și pe Timo. Așa, sunt boba pe asta. Hai mă, vină-mă cu acolo. Mamă. El să spurcă bine botul acolo. Cred că are o oră de calcul să vă tine. Ei, au recuperat. Ai nevoie de ajutor, am auzit. Păi, eu așa cred. Hai că nu, Mama, uite cum fuge, bă, să mor eu. Încearcă să o ademiniște aici. Stai puțin mai târziu. Ia vreau să dacă mi se oferă, să zici ce o fac, dacă trebuie să fie mai tehnic, scap așa. Hai, mă, De ce nu te cum mă tragi la ea? N-am, cum o țin. Stai aici și farmează.
trebuie să mă să fac stanturile. Oh, 9 cu 5 avem. E super. Altă viață cu ăștia, uite ce e, mamă. Mă duc după șapă. Ai grijă. O să vină șapă, hai, mă încerc să vină să cred. Hai, să mă iau, să mă grijă. Hai că vine eu să te ajut. Sau stau pe mit, las, după aia. Stai acolo, nu pleca, nu sta nimic. Hai, Timo, Doamne, ciuperca mătii. Eu are cu ciuperci pe mătii. Ce super e băiasul ăsta. Ajutor, frate. Așa, Aici a fost. de mă! Mamă, de ce nu prins săi? Alea dragon, tati. Mă duc pe minte, că după aia... Bineînțeles, cred că pot să fac așa. Doamne, ce m-am spus mescherii morților, mă, din gură. Așa, tati. Cine joacă, mă, cu Miss Fortune? Ai 9-0. Hai că jucăm super rău. Nu? Și tati. Place de Blitz. Ea încearcă să-l prins pe ăla. Ce să fac, bă? Eu sunt killer, tati. Ah.
E super iasul ăsta, e... Hai să mai dau. Stați acolo că vine killerul. De capul meu ce fan mare timul ăsta. Tot pot. Ia, asta că dau. Să stăm pe mixer. Nu, frate, mai te pot. Așa. Da, ăla ce face, mă, Blitz? Capul scăpă. Uite acolo. Mamă, Bă, aș da un restart oraș. Ca și bani mulți, am vreo 2000 jumate. Restart în oraș ca momenti, nu? Dai, mi acum papuci, tot. Acum. Am de 12 jos videos. Ce că pe supur și e vai de capul ia balanță, dar... Fugi, dacă fugi. Bravo, bă, ce echipă avem, bă. Și... Așa știam că câștigăm un pe mea. Câți campioni de ăștia ai la 1000? De ăștia spun la 6300. Nu știu. Tu? Ai 3 sau 2? Am vreo 7, tu? Așa, cam vreo... Da, 7. Ce bici tâmpit cu HP puțin și se duce pe acolo. Stai să dau acum ultima dată, stai să vină unul. Dar ce să faci, bă, 4? Hai, please, că te-ai băgat în pizda. Trebuie să fug neamul slide pe amestenis. Mamă, dă-te morți, mă, mamă. Bravo, Mastery! Ia, te face triple, Avan. Da, mă, ăsta e bun, Mastery! Da. Cred că și eu am jucat cu el și e super. Nu-ți la dragon. Hai că vin și eu.
Gata. Eu iau Dragon. A, Blisk. Vezi că are timp o bombă acolo. Să-mi iau vârtejul ăla. Așa, bă! Bă, mulți, mă, te-am uitat să dau. Mamă. Am dat o chef cu geamul ăsta. Mi-s forțul ăsta că m-am 14 pe 1. Quadra kill a făcut team-ul ăla. Gata, meci! GG! Păi și cam asta a fost tot. Nu uitați să dați un like, un share, salut! Eu și eu. Salut! Salut, salut, salut băieți!